Uite la sine. Măi, capul sus, măi. Când să faci mare, să-i spui, mănânci gâtul în origine așa, să mă Măi, faci că gât te la mine. bâți așa. Să mă faci gât la mine, mă. Hai sus, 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 sus. Dă-i căciulița sus. Ai, ce frumoasă sunt așa. Aoleu, gândocule. Când îi pui la picioare, când îi pui mâna pe talpă, el atunci să împinge și ridică capul dacă știi? Dragă. Puțilă. Uite, țeapă. Puțilă, dar ce te-ai mă așa țeapă? Nu știi că asta așa când... Puțilă. Puțilă. Hop, hop. Cetățeanul orientat. Sunt eu. Nu e că sunt eu. Să vezi că sunt eu, băi, că e... Ce faci, dragă? Ia zi, ia uite gras tot așa de aproape. Măi, n-ai obosit? N-ai obosit, măi? A? Zi. Hop, hop, hop. Aoleu, uite ce tare și la sine. Uite la sine. Mic. Hop. Poate rupe gâtul ăla. Dar nu capi din pod. Da, e destul. Hai, și uite, uite-mă. Deci exact când îi pun mâinile aici. Vezi, poți să-l dai jos, măi, Nu, dar mamă. jos, nu sunt și. Măi, puțil, măi. Da. Face mușchi. Asta te-ai ca obosit? Ce capă. Nu, bă. Nu știu ce-l țin. Măi, mămică, mă, la 2 luni deja. Asta e. Nu ce-l țin. La mulți După ani, cameră. dragă, la mulți ani. Avem 2 luni. Da? Da. Ok, vorbești. Da, măi. Gata. Haide. Ce te uiți la telefon? Vedeți, dragă, să uită în cameră. Ești fotogenic? Pune mâna pe țâță la bunica. Să văd vise. Așa, mămică, pune mâna pe țâță. Zici că știu. Dă-i, mămică, așa. Gata, mă. Gata, mă, mămică. Gata, mă, mămică, ai făcut experiențe cu mine destule. Cât mai vreți? Ce mai vreți acum? Frumos așa. Frumoasă și așa sunt. Oh, dar așa Gata.